Salutare și bine v-am găsit la, cred eu, ultimul material pentru acest an. Astăzi o să vă dau feedback de la o lună de zile de când am semănat acest mix nou de la Barenbrug, Resilient Blue Lawn. După cum știți, eu am folosit foarte mult Play Sport-ul, care conține repereu, doar că avea foarte mult oleum perene și eu, cum am umbră din octombrie până în martie foarte multă, mi se rărea. Atunci am ajuns la un compromis și amestecam 1 la 1 sau 2 la 1 împreună cu Shadow and Sun. Acest mix Resilient Blue are o compoziție destul de interesantă și anume 45% varietăți de rubra, 30% Poa pratensis sau Kentucky Bluegrass și 25% Lolium perenne, dar cu tehnologia RPR. Lucrul interesant aici la Poa pratensis este că beneficiază de o tehnologie premiată în anul 2021 și anume Resilient Blue. Această tehnologie face ca planta în sine să fie mai rezistentă la căldură, la secetă, la boli și puțin mai rezistentă chiar la umbră, față de celelalte varietăți care nu conțin această tehnologie. Al doilea mare plus al acestui mix este faptul că Loliumul perenne în cantitate de 25% din mix are parte de tehnologia RPR. Dacă stăm să ne gândim, 55% din compoziția acestui mix de semințe este format dintr-o iarbă care se repară singură, se înmulțește prin stolon, dar acest lucru îl veți vedea abia la maturitate. Un alt plus al acestui mix este pe parte de mentenanță, are cerințe mai mici de apă, are cerințe mai mici de fertilizanți și nu crește la fel de des, de exemplu, acest mix care conține Bar Power RPR. Dacă îl tundeam de 3 ori pe săptămână, practic la 2 zile, conform descrierii acestui produs și o să vedem și în practică anul viitor, mai mult de 2 tunsori pe săptămână probabil că nu va fi nevoie. Să zicem, dacă deja tundem la 3 zile, deja este o îmbunătățire cu 50% față de acest mix. Eu de-a lungul timpului am mai folosit de la Barenbrug, cum am spus, acest Bar Power, care are RPR-ul premiat, Shadow-ul, care de asemenea este un mix de semințe premiat, dar și SOS-ul, care l-am folosit pentru supra însămânțare anul trecut pe peluza din spate și acela este un mix premiat. Trebuie să țineți cont că acest mix, având 30% Poa pratensis, este unul lent ca instalare. Ce o să vă arăt astăzi, avem noroc că este înorat și nu este soare. Și știți cu toții că atunci când este înorat, se văd toate defectele gazonului. Și o să vedeți de ce vă spun că este un mix lent ca și instalare. Nu este de speriat, trebuie doar să aveți răbdare, pentru că 30% Poa pratensis, știm că germinarea este între 15 și 30 de zile, așadar și celelalte tipuri de semințe folosite în acest mix trebuie să fie lente ca instalare pentru a ține pasul cu acest Poa pratensis. Acum haideți să vedeți cum arată de ansamblu gazonul. Sunt și ceva buruieni, dar în special sunt semințe de la această margine verde, care îmi place foarte mult și nu voi renunța la ea, doar voi smulge sau pur și simplu voi aplica un dicopurtop. Dacă vă aduceți aminte, o să vă arăt acum și această zonă cu folie. Aici am avut cele mai mari probleme. Una din zone, după cum vedeți, s-a recuperat foarte bine. Acum să vă mai arăt încă o zonă care este în recuperare, chiar aici și în partea asta la altă, la fel, este în recuperare. Să vă arăt și o zonă în care experimentul meu cu folia a avut rezultate foarte bune, este aici. Dacă vă uitați, ia uitați-le ce firave sunt, deci vor crește și se vor îndesi. Chiar dacă mai am goluri, cum am aici sau aici, nu voi face nimic pentru că iarba se repară în ghilimele singură. Și aici este zona de control și zona în care mi s-a stricat un aspersor și mi-a spălat niște semințe, dar totuși a ieșit ceva. Per total, eu sunt mulțumit de până acum, având în vedere că este un mix foarte lent. Între timp s-a pus și ploaia. Și voi avea răbdare pentru că abia anul viitor voi vedea cu adevărat rezultatele acestei însămânțări cu acest nou mix.
Acum, după ce ați văzut cum stă treaba în gazon și ce înseamnă un mix lent ca instalare, voi aplica un insecticid pentru tipule și anume voi folosi Karate Zeon. O să găsiți în descriere link de unde puteți să-l achiziționați și Landscaper-ul Pre-Winter, îngrășământul de iarnă. Acum plouă, voi folosi această protecție pentru cuvă. Nu vă recomand să aplicați pe ploaie sau înainte de ploi, primăvara și vara, când ploile sunt torențiale. Una este o ploaie de toamnă liniștită care poate în 24 de ore are 5 litri pe metru pătrat și una este o ploaie torențială de vară care poate, nu știu, într-o oră are 20 de litri pe metru pătrat. Acesta are o longevitate de 4-5 luni de zile, deci ar fi suficient până undeva în luna februarie sfârșit. Ca și doză voi folosi 35 de grame pe metru pătrat din acest produs. Iar pe partea de tuns, voi trece iarna cu el la 4,5 cm. Dacă cumva mai vin zile călduroase, acum fiind frig afară, sunt 15 grade și înnorat, probabil că voi scade la 3,5, dar totul ține de cum va crește în continuare, pentru că este foarte lent și a treia tunsoare practic a avut-o acum câteva zile, dar de atunci nu a mai crescut și nu văd să-l tund foarte curând. Cam acestea au fost informațiile la o lună de la însămânțarea acestui nou mix. Pe grupul de Facebook Gazonul tău ce culoare are și pe pagina de Facebook Brony Lawn Care vă voi mai ține la curent cu starea gazonului. Așadar, vă mulțumesc tuturor pentru faptul că ați fost alături de mine și în acest an, pentru că sunteți acolo și vizionați videoclipurile mele. De aceea vă rog un like, un share și toate cele bune. Salutare!